Istorie. Berzele au o istorie evolutivă lungă și fascinantă, care datează de milioane de ani, cu mult înainte de apariția omului pe Pământ. Se estimează că primii strămoși ai berzelor au apărut în perioada Paleogenului, acum aproximativ 40-50 de milioane de ani. Acești strămoși ancestrali erau probabil similari cu păsările moderne. Aveau probabil unele diferențe morfologice și comportamentale în comparație cu berzele de astăzi. De-a lungul mileniilor, berzele, ca multe alte păsări, au trecut printr-un proces lung de evoluție și adaptare pentru a supraviețui și a prospera într-o varietate de medii. În acest timp, au dezvoltat caracteristici distinctive care le diferențiază de alte specii de păsări, cum ar fi gâtul lung și picioarele lungi, adaptate pentru a căuta hrană în zonele umede. Treptat, berzele au învățat să cuibărească pe clădiri, turle, stâlpi de utilități și alte structuri artificiale, profitând de înălțimea și securitatea oferită de aceste platforme. Această adaptare le-a permis berzelor să prospere chiar și în medii urbane, unde pot găsi hrană din abundență și protecție împotriva prădătorilor. Habitat. Berzele sunt păsări fascinante care locuiesc într-o gamă largă de habitate din întreaga lume, din Africa până în Europa, Asia și chiar America de Nord. În acest videoclip ne vom concentra asupra habitatului berzei albe, zone umede și mlaștini. Berzele albe sunt adesea asociate cu zonele umede și mlaștini, unde pot găsi o mare varietate de habitate potrivite nevoilor lor. Aceste habitate includ mlaștini, iazuri, lacuri, râuri leneșe și zone de coastă. Pajiști și zone rurale deschise. Berzele albe se adaptează de asemenea la prerii și zone rurale deschise, unde pot găsi o mulțime de hrană, cum ar fi mamifere mici, insecte și reptile. Aceste habitate oferă de asemenea zone mari deschise pentru zbor și cuibărit. Copaci și structuri artificiale. Berzele albe își construiesc cuiburile în copaci, turle, stâlpi de utilități și alte structuri artificiale. Ele pot alege locații înalte care oferă o bună vizibilitate și protecție împotriva prădătorilor. Zone rurale și urbane. Berzele albe se adaptează atât zonelor rurale cât și urbane. Pot fi observate în mediul rural, printre câmpurile cultivate și ferme, precum și în orașe, pe acoperișurile clădirilor și în suburbii. În general, habitatul berzei albe este caracterizat printr-o combinație de zone deschise pentru zbor, zone umede pentru hrănire și copaci sau structuri înalte pentru cuibărit. Aceste păsări sunt cunoscute pentru capacitatea lor de a se adapta la o gamă largă de medii și sunt adesea considerate un simbol de bun augur și fertilitate în culturile din întreaga lume. Alimentare. Berzele au o alimentație variată care se adaptează habitatului lor și tipului de mediu în care trăiesc. Iată o prezentare generală a dietei lor. Multe berze, în special berzele albe, se hrănesc în principal cu pești. Ele se aventurează în căile navigabile, cum ar fi râurile, lacurile și iazurile, pentru a vâna pești de diferite dimensiuni. Berzele sunt pescari pricepuți și prind pești scufundându-se rapid cu ciocul deschis. Berzele își completează adesea dieta cu amfibieni și reptile, cum ar fi broaște râioase, șopârle și șerpi. Aceste animale se găsesc adesea în zonele umede și pe terenurile deschise unde se hrănesc berzele. Berzele se hrănesc și cu o varietate de insecte, inclusiv gândaci, lăcuste, greieri și libelule. Aceste insecte pot fi prinse atât pe sol, cât și în zbor, deoarece berzele își patrulează habitatele în căutarea hranei. Berzele se hrănesc ocazional cu mamifere mici, cum ar fi șoareci și rozătoarele mici. Ele pot vâna aceste animale pe câmpuri și pajiști deschise. În unele zone urbane, berzele se hrănesc cu deșeuri alimentare lăsate de oameni. Acestea pot vizita gropile de gunoi și zonele urbane în căutarea hranei. Dieta berzelor poate varia în funcție de anotimp și de disponibilitatea hranei în mediul înconjurător. Sunt animale oportuniste care se adaptează la resursele alimentare disponibile în habitatul lor. Distribuția geografică. Berzele sunt prezente în întreaga lume și în diverse regiuni ale României, dar sunt deosebit de comune în zonele umede și teritoriile rurale.
Unele dintre cele mai cunoscute regiuni din România, unde berzele pot fi observate, includ Delta Dunării. Situată în extremul sud-est al României, Delta Dunării este una din principalele zone umede ale Europei și un sanctuar important pentru fauna sălbatică. Berzele, inclusiv barza albă și barza neagră, sunt comune în această regiune, unde pot găsi o mulțime de hrană și locuri de cuibărit potrivite. Dobrogea. Această regiune este situată în sud-estul României, în apropierea Mării Negre. Se caracterizează printr-o varietate de habitate, inclusiv zone inundabile, lacuri, mlaștini și păduri. Berzele sunt prezente în Dobrogea, în special de-a lungul râurilor și lacurilor. Transilvania. Această regiune muntoasă din nord-centrul României se caracterizează prin peisaje rurale și zone agricole. Berzele sunt comune în Transilvania, cuibărindu-se în copaci, turle și alte structuri înalte din zonele rurale. Banat și Crișana. Aceste regiuni de vest ale României se învecinează cu Ungaria și Serbia. Și aici se pot observa berze, în special de-a lungul râurilor și în zonele umede. Barza este foarte iubită de poporul român și multe orașe primesc berzele cu drag. Un loc caracteristic este municipiul Cristian, Sibiu, unde sunt numeroase cuiburi de berze care stau pe acoperișurile caselor, pe turnurile bisericilor și pe clopotnițele bisericilor. Berzele albe, cu zborurile lor maestoase și ipostazele elegante, au găsit în Cristian un mediu ideal pentru a-și cuibări și a-și crește puii. În Cristian există o asociație, Prietenii Berzelor, pentru a salva și reabilita berzele aflate în dificultate. Vizitați site-ul lor pe care îl găsiți în descriere. Vizitatorii pot observa berze care plutesc în aer sau își îngrijesc cuiburile, creând o atmosferă unică și fascinantă în acest oraș feeric. Activitatea de reproducere. Se știe că berzele albe formează perechi monogame care pot dura câțiva ani, dacă nu toată viața, ambii parteneri contribuind la construirea cuibului, la incubarea ouălelor și la creșterea puiilor. Cu toate acestea, există câteva excepții de la această regulă. Unele specii de berze, cum ar fi barza neagră, pot fi mai predispuse la monogamie sezonieră, formând noi perechi în fiecare an. În plus, unele berze își pot schimba partenerii de-a lungul vieții, mai ales dacă partenerul lor anterior moare sau este rănit. Reproducerea berzei este un proces interesant și complex, care implică mai multe comportamente și etape cheie. Iată o prezentare generală a activității de reproducere a berzelor. De obicei, berzele din România încep curtarea și construirea cuiburilor la începutul primăverii, de obicei în martie sau aprilie. Depunerea ouălelor are loc, în general, la scurt timp după aceea, berzele cuibărindu-se mai ales între aprilie și mai. Această perioadă permite berzelor să exploateze disponibilitatea hranei în timpul sezonului de primăvară, când multe prade, precum peștii, amfibienii și insectele, sunt mai abundente. Cuiburile de berze sunt în general mari și masive și pot fi construite în copaci, turle, stâlpi de utilități sau alte structuri ridicate. Berzele pot depune 2 până la 5 ouă în funcție de specie și de condițiile de mediu. Incubare. După depunere, atât masculul cât și femela incubează pe rând ouăle pentru o perioadă de aproximativ 4-5 săptămâni. În acest timp, părinții au grijă de ouă, ținându-le de cald și ferindu-le de prădători. Durata de viață. Durata de viață a berzelor poate varia foarte mult în funcție de specii și de condițiile de mediu. Iată o idee generală despre durata de viață a berzelor. Berzele albe pot trăi până la 30 de ani sau mai mult în sălbăticie, fiind una dintre cele mai longevive specii de berze. Cu toate acestea, majoritatea berzelor albe nu trăiesc peste 20-25 de ani. Barza neagră este în general mai longevivă decât barza albă. Durata sa de viață este estimată la aproximativ 20-25 de ani. Morfologia corpului. Barza albă este probabil cea mai recunoscută specie de barză, caracterizată printr-un corp predominant alb, cu aripi negre și pene de zbor. Capul și gâtul sunt albe, în timp ce ciocul este lung și portocaliu, cu o parte terminală neagră. Picioarele sunt lungi și roz. Barza albă, ca multe specii de păsări, are unele diferențe. Masculii sunt puțin mai mari, ciocul este în general mai lung și mai puternic decât cel al femelelor. Cu toate acestea, aceste diferențe pot fi subtile și uneori sunt dificil de distins vizual.
În plus, ambele sexe ale berzei albe sunt de obicei similare ca penaj, cu o colorație albă predominantă. Migrația. Migrația berzei europene începe, în general, la sfârșitul verii și începutul toamnei. Perioada precisă poate varia în funcție de regiune și de condițiile climatice specifice. În Europa, berzele urmează două rute principale. Ruta de est. Această rută migratoare trece prin Europa de Est. Berzele europene care urmează această rută zboară prin Europa de Est, peste Marea Neagră și prin Anatolia, înainte de a traversa Orientul Mijlociu și peninsula arabă. Acest traseu estic este urmat de multe berze care cuibăresc în Europa Centrală și de Est. Ruta de vest. Această rută migratoare trece prin Europa de Vest. Berzele europene care urmează acest traseu zboară prin Franța, Spania și peninsula iberică înainte de a traversa strâmtoarea Gibraltar în Africa. Această rută vestică este adesea urmată de berze din regiuni precum Germania, Franța și Spania. În această frumoasă animație puteți vedea cele două trasee urmate de berzele urmărite prin satelit, prin GPS. În medie, migrația berzelor europene poate dura câteva săptămâni. Printre zonele de scală avem Italia, Franța, Spania, Maroc pentru ruta de vest, Polonia, Ucraina, Turcia, Orientul Mijlociu și peninsula arabică pentru ruta de est.